Mă bucur că suntem astăzi în Dog Park. Este o investiție care a fost făcută în mandatul meu. A fost prima investiție de acest gen din Transilvania, mi-aduc aminte atunci, în perioada aceea. Astăzi un ochi râde, unul plânge, pentru că cel care râde este că este acest dog park care e funcțional. Ar fi bine să fie lume multă. Cel care plânge, ochiul care plânge, îmi pare rău că nu este promovată la adevărata valoare, adică să fie plin acest dog park de iubitorii de animale. Mi-aduc aminte atunci când am început această investiție, chiar la cererea iubitorilor de animale și al cluburilor de dresaj, cum ar fi Fidelius, domnul Torino Bocăniciu, Lanvili, care au cerut să se facă aceste terenuri, și a fost lume la deschidere. Chiar președintele Asociației Chinologice de la București a fost prezent aici și spunea că este un teren făcut la standarde internaționale. Mai trebuie doar de către administrația publică locală intervenit și promovat, oameni buni, această investiție, pentru că nu este a mea, este a noastră, a tuturor, e făcut din bani publici și ar trebui promovată ca oamenii să știe să vină cu animalele, cu câinii, mai ales aici în Dog Park.